Tale pes je eden redkih, ki se še potepa po enem izmed romunskih mest. Veliko njegovih prijateljev so z ulic že odstranili. Pred 3 meseci so v tej državi namreč sprejeli zakon, po katerem lahko potepuške pse usmrtijo, če jim v 14 dneh ne najdejo novega lastnika. Înainte era mult mai mulți căței. Eu am văzut chiar cu ochii mei cum Hingherii au luat vreo 3 pui de cățea. Erau tare drăguți și mi-a părut așa de rău. Îmi și pare rău că nu mai sunt și că mediul de viață al câinilor nu mai este cum era, dar îmi pare și bine, adică că nu mai pot ataca oamenii. Otroci sicer že vedo, kako se izogniti napadalnim potepuškim psom. Nu ce să alerg când sunt lângă mine sau să mă apropii de ei când mănâncă. Psov, ki so se znašli v tem zavetišču, pa ne bodo usmrtili. Veterinar jih je steriliziral, kar pomeni, da ne bodo več imeli mladičkov in s tem bo tudi manj potepuških psov. Nekateri romunski otroci menijo, da bi morali za vse pse poskrbeti tako. Eu nu aș pune toți câinii să fie eutanasiați. I-aș strânge pe toți într-un loc unde să fie fericiți toții și să aibă mâncare din belșug. A ker takšna oskrba veliko stane, večina romunskih politikov meni, da je potepuške pse najlažje preprosto usmrtiti. Nekatere organizacije za zaščito živali pa že zbirajo denar, da bi jih z bivanjem v zavetiščih rešili vsaj nekaj.